Iubiți credincioși, la sfârșitul acestei slujbe frumoase, minunate și binecuvântate, puțintel lungită prin cântarea prohodului, gândul meu către dumneavoastră este acela de a vă ferici, de a vă ferici pentru că ați arătat cum o cinstiți dumneavoastră pe Maica Domnului. Un nor ușor i-a adus pe apostoli de acolo unde erau ei răspândiți pentru a propovădui cuvântul Evangheliei în Ghețiman la adormirea Maicii Cele Preacurate. Un nor al Duhului Sfânt v-a adunat și pe dumneavoastră ca să veniți aici la un alt Ghețiman și a dat Domnul că acest nor a fost un nor aducător și de ploaie, binecuvântată și de trebuință ploaie pentru pământul acesta și ce frumos a plouat în zona aceasta astăzi în ajun de prăznuirea adormirii Maicii Domnului și la prânz și iată și pe seară. Veselește-te, Ghețimania, născătoarei de Dumnezeu, sfântă casă, glăsuia alcătuitorul de cântări bisericești. Care Ghețimanii? Au doar acela doar din țara cea sfântă? Nu! Tot locul unde este cinstită Maica Domnului astăzi, mai ales la adormirea ei, este un alt Ghețimanii. Veselește-te tu și Putna, veselește-te Vico, veselește-te Bilca, veselește-te Humor, veselește-te Dornești, ca să nu grăiesc decât despre comunitățile de creștini ortodoxi de aici, din Bucovina, câteva doar, în care prăznuirea Maicii Cele Preacurate la adormirea ei este cu totul deosebită, pentru că sunt atâtea și atâtea așezăminte bisericești care poartă hramul adormirii Maicii Domnului. Dumneavoastră nu aveți nici chemarea și nici puterea unui sfânt voievod Ștefan, care a ridicat o mănăstire în cinstea Maicii Preacurate și a închinat-o adormirii ei. N-aveți și n-avem nici chemarea și nici darul, cum au avut-o alții, de a picta chipul Maicii Cele Preacurate, chipul Fecioarei. Alții călugări cu meșteșug ales au alcătuit, știu și eu, broderii, acoperăminte în cinstea Maicii Domnului. Cei dăruiți de Dumnezeu cu darul cântării au alcătuit atâtea și atâtea imne frumoase închinate ei. Noi ce aducem Maicii Domnului? Prezența noastră. Ne închinăm acestor icoane, cinstim și sprijinim atât cât putem noi aceste locașuri închinate ei și ne rugăm cu rugăciunile părinților, cu rugăciunile de la biserică, apoi cu rugăciunile de la casele noastre, mai ales în perioada aceasta, știind eu că ați citit cu toții Paraclisul Maicii Domnului. Aceasta este cinstirea pe care o dăm noi Maicii Cele Preacurate. Nu e nevoie de multe argumente pentru a cinsti pe Maica lui Dumnezeu. Ca a zis unul dintre părinții bisericii, de vrea cineva să-L aibă pe Dumnezeu ca tată, să aibă biserica drept mamă. Și îndrăznesc cu sfiala parafraza și a zice, de vrea cineva să-L aibă pe Fiul, pe Domnul Hristos, ca stăpân și Dumnezeu al Său, e musai, e de neapărată trebuință, nu se poate altfel decât ca să o aibă și pe Maica Lui, ca Maica Sa. Cine necinstește pe Maica Domnului, îl necinstește și pe Fiul ei. Mincinos este acela care spune că îl cinstește pe Iisus Hristos și o dă înlături pe Maica Lui. Noi așa am învățat, așa ne-am născut, așa creștem și așa mergem mai departe, ca cinstitori ai Domnului nostru Iisus Hristos, care stă în brațele Maicii Cele Preacurate și care Maica Domnului ne-l arată pe El cu mâna ei cea dreaptă, acesta este Fiul meu, faceți tot ceea ce vă va spune. Nor ușor să fie Maica Domnului, așa cum a fost ea numită într-o cântare la prohod, și pentru noi toți. Și nor ușor fiind ea să ne aducă tihnă, pace, liniște, mângâiere.
și când mergeți la casele dumneavoastră acum, la sfârșitul acestei frumoase slujbe, și veți pune capul pe perină după pregătirea pentru mâine, pentru Sfânta Slujbă, să o simțiți pe Maica Domnului acoperitoare, mângâietoare și cu un sărut dulce pe frunte, semn al prețuirii și al răsplătirii ei celei mari. Amin.